avventura lui nori. A fost odată ca niciodată un norișor extrem de prietenos pe nume Nori. Ei îi plăcea să cânte și să plutească deasupra minunatului pământ. Într-o zi, în timp ce plutea liniștită, Nori a văzut o fetiță plângând amarnic. "Ce s-a întâmplat?" a întrebat-o norișorul. "Sunt tristă, pentru că nu am niciun prieten care să vină la ziua mea de naștere." "Nu te îngrijora, voi fi eu prietena ta, ne putem juca împreună," a spus Nori bucuroasă. Micuța a sărit în sus de fericire când a auzit vorbele norișorului. "Eu mă numesc Nati, tu cum te numești?" "Eu? Eu sunt Rory." "Bună, Nori! Ai o fundiță extrem de drăguță!" "Mulțumesc frumos! Vrei să ne jucăm ceva?" "Mi-ar plăcea foarte mult," a spus micuța zâmbind. Nati și Nori au cântat și s-au jucat toată ziua. Fetița era atât de fericită că are în sfârșit un prieten și la fel era și norișorul. Se întâlneau în fiecare zi și se jucau. Mergeau peste tot împreună și erau atât de fericite. Norișorului îi plăcea foarte mult să asculte povestirile interesante ale fetiței, iar fetița iubea cântecele lui Nori. Într-o zi, în timp ce se jucau, a început să plouă. Nori s-a făcut gri la față și tristă, îi spuse fetiței: "Îmi pare rău, însă azi nu ne putem juca. O să vină în curând o furtună mare, iar tu trebuie să ajungi acasă." "Dar eu vreau să ne jucăm cu mingea," a spus fetița dezamăgită. "Din păcate, azi nu se poate, însă ne vom juca iar împreună în curând." În ziua următoare, cerul era senin. "Mă întreb unde este Nori." Fetița s-a uitat în sus și a văzut un nor, însă nu era Nori. S-a întristat atât de tare. Soarele strălucea cu putere și era o zi minunată. Însă fetița nu avea chef de joacă. Îi lipsea atât de mult prietena ei. O altă zi a sosit, însă niciun semn de norișorul prietenos. Fetița încerca să se înveselească cântând cântecul Nori. "Unde ești tu, Nori? Mi-e atât de dor de tine." Nati ieși afară în acea noapte pentru a se uita după buna sa prietenă. Dar era întuneric, iar Nori pe care îi vedea nu avea o fundiță roz precum Nori. Când aproape își pierduse speranța, norișorul prietenos s-a întors la locul lor de joacă. Văzând-o pe Nori, fetița a strigat bucuroasă: "Te-ai întors! Am crezut că nu o să te mai văd niciodată!" "Îmi pare rău. Un vânt puternic m-a dus departe de aici. Însă, acum m-am întors și ți-am adus și o surpriză." "Un curcubeu! E minunat! Îl ador, Nori!" a spus fetița încântată. Nori s-a uitat la ea și i-a spus: "Uneori nu voi fi prin preajmă, însă voi fi mereu prietena ta cea mai bună. Nu uita asta." Sfârșit.